Salut! Iată un caz clasic de frustrare când vine timpul pentru angajări. Din fericire am vestea perfectă pentru Dan. My Next Job este soluția problemelor de recrutare. Hai să vedem despre ce este vorba. Pentru că ne pasă, My Next Job are grijă de antreprenorii din România. Fiecare primește un anunț bonus premium de bun venit. Vom explica astăzi cum postăm un anunț gratuit pe My Next Job în câțiva pași simpli. Pentru început ne logăm în contul nostru My Next Job în calitate de companie. Dacă nu ai un cont, nu fi trist. Îți poți crea unul simplu ca bună ziua. Odată logat, vei observa că ai un cadou de la echipa My Next Job, sub formă de buton albastru, pe care scrie anunț bonus, click pe el, și pe butonul de edit. Aici vei completa toate detaliile postului pe care vrei să îl publici. Titlul anunțului, specializarea, locația și tot ce îți dorești de la noul tău angajat. Mai mult, la noi alege forma de colaborare. Pentru editarea textului din anunț, îți recomandăm să activezi butonul HTML pentru o personalizare mai detaliată. Fii cât se poate de cuprinzător în textul anunțului de angajare. Doar așa poți atrage candidații potriviți, iar aceștia vor aplica fără reținere. Am pregătit anunțul pentru tine cu cele mai bune opțiuni de promovare pentru o vizibilitate maximă. Hai să vedem cum arată anunțul tău. Minunat! Ai două opțiuni după preview. Îl poți publica sau, dacă nu ești pregătit, îl poți salva pentru altă dată. Îl vei găsi pe viitor în secțiunea Anunțuri. După cum observi, este inactiv și va rămâne așa până când decizi tu. La My Next Job tu ești în control. Diferența între un anunț inactiv și un anunț în așteptare este aceea că anunțul inactiv este preplătit și nu necesită alte credite pentru publicare. Al doilea anunț pe care l-am pregătit este în așteptare pentru că nu am creditele necesare pentru publicare. Anunțurile plătite la My Next Job vin cu beneficii noi în România. Poți adăuga 5 locuri de muncă. Toate vor apărea individual, dar tu vei plăti un singur anunț.
Veștile bune nu se opresc aici. Costul unui anunț cu 5 poziții diferite este similar cu cel al unui singur job postat la competiția noastră. Iată cât de eficient este un astfel de anunț. Ei, Dan, ce zici? Ești fericit? Alegerea este evidentă. Dan își va proteja bugetul și timpul angajând pe My Next Job. Astfel va avea mereu cei mai buni angajați în echipa lui. Perfect! Ne vedem la următorul clip despre platforma My Next Job și ce oferă nou.